Vlad Țepeș, denumit și Vlad Drăculea sau Dracula, de către străini, a domnit în țara românească în anii 1448, în perioada dintre 1456 și 1462, cât și în 1476. Conform legendei moderne s-a născut la Sighișoara în voievodatul Transilvaniei, fiind fiul lui Vlad Dracul și al unei nobile transilvanene. În timpul domniei sale, țara românească și-a obținut temporar independența față de Imperiul Otoman, Imperiul Turcilor. Vlad Țepeș a devenit vestit prin severitatea sa și pentru că obișnuia să-și tragă inamicii în țeapă. Vlad, zis și Țepeș, era un domn fără îndoială de o cruzime cumplită, care avea obiceiul de a-și trage în țeapă dușmanii sau pe cei care nu-l ascultau în lăuntrul țării. Se zice că, de îndată ce a venit în scaun, de îndată ce a ajuns domnitor, în 1456, a poruncit să fie adunați hoții și cerșetorii, i-a închis într-o casă și, după ce i-a ospătat, le-a dat foc. Pe boierii răzvrătiți sau neascultători îi trăgea în țeapă. Era un supliciu, tortură, chin fizic, suferință mare, înfiorător, se înfigea un țăruș, parascuțit, mare în pământ, sau se tăia și subția un pom mic, iar în această țeapă osânditul era, într-un fel, răstignit, crucificat, lucru groaznic de povestit, se ungea țeapa cu seu, grăsime, și se introducea prin fund, însă cu încetul, pentru a nu provoca moartea imediată. Nu trebuia ca țeapa să străpungă ficatul sau inima, ci să iasă prin gât, lângă cap, iar omul stătea expus, așezat la vedere, până și dădea sufletul, îi mâncau corbii ochii. Era, încă o dată, un supliciu groaznic despre care s-a aflat până departe și se zvonea că Țepeș ar fi tras în țeapă mii și mii de oameni. Acestea fiind zise, trebuie amintit că veacul al XV-lea a fost un veac crud și nemilos. Se spune că Vlad Țepeș a folosit supliciul țepei la o scară neîntâlnită până atunci, ceea ce ar ajunge pentru a-i croi celebritatea. Din cauza conflictelor cu negustorii brașoveni, aceștia l-au caracterizat, propagandistic, acțiune de răspândire a unor idei, adică au răspândit acest fapt, ca pe un principe, domnitor, cu metode de o cruzime demonică. În 1453, resturile din Imperiul Bizantin sunt cucerite de otomani, care obțineau astfel controlul asupra Constantinopolului, actualul Istanbul, și amenințau Europa. Imperiul Otoman ajunge să stăpânească mare parte din Balcani, teritoriile statelor actuale Serbia, parțial Ungaria, parțial România, Bulgaria, Albania și Grecia, extinderea spre Occident oprindu-se la porțile Vienei, al cărei asediu, încercuire și atacare cu forțe armate a unui loc întărit, pentru a-l cuceri, eșuează, nu are succes, a dat greș, nu a reușit. În acest context istoric, Vlad Țepeș a luptat pentru a-și apăra domnia și țara, folosind împotriva inamicilor metodele de disuasiune specifice epocii, din care făceau parte și execuțiile și supliciile cu caracter exemplar și de intimidare. Tatăl său, Vlad Dracul, fusese primit în Ordinul Dragonului. Ordinul care poate fi comparat cu cel al Cavalerilor de Malta, numit și Ordinul Cavalerilor Ioaniți, este unul dintre cele mai vechi ordine nobile catolice existente, având ca scop slujirea credinței și ajutorarea aproapelui, sau cu cel al Cavalerilor Teutonii, este un ordin religios german-catolic format la sfârșitul secolului al XII-lea. În Evul Mediu, ordinul era unul religios militar cruciat. Cavalerii teutonii purtau veșminte albe prevăzute cu o cruce. Simbolul ordinului era un dragon, iar scopul era apărarea creștinismului și cruciada contra turcilor otomani. Datorită apartenenței sale la Ordinul Dragonului, tatăl lui Vlad Țepeș era supranumit Dracul. Dintre fiii lui Mircea cel bătrân, i s-a zis și cel mare, cu drept cuvânt, voi vorbi doar de Vlad Dracul, tatăl lui Vlad Țepeș. De ce i s-a spus Dracul? Nu pentru că ar fi fost comparat cu Satana ori pentru că n-ar fi fost iubit de țară. Întâi s-a spus Dracul, fiindcă acel Sigismund de Luxemburg, despre care am arătat că a fost rege al Ungariei, apoi și împărat un rege relativ favorabil nouă, odată ce nu i-a persecutat pe ortodoxi din Ardeal, Sigismund de Luxemburg a avut o anume simpatie pentru acest fiu al lui Mircea și l-a luat într-un ordin de cavaleri, ordin feudal pe care îl înființase și care se numea Ordinul Dragonului. Vlad era atât de mândru că făcea parte din acest ordin de cavalerie, încât,
Odată ajuns domn al țării românești, a pus să se bată pe monede și să se sculpteze, ca o emblemă a lui, acel dragon de unde în poporii s-a zis Vlad Dracul, adică dragonul. De aici vine și numele de Dracula sau Drăculea pentru el și pentru fiii săi. De aceea, Vlad Țepeș a devenit pentru străini Dracula. Porecla Țepeșii s-a atribuit de pe urma execuțiilor frecvente prin tragere în țeapă pe care le ordona. Chiar turcii îl denumeau Prințul Țepeș. Acest nume a fost menționat pentru prima oară într-o cronică valahă. Valahii, nume dat în Evul Mediu de către alte popoare, românilor din stânga și din dreapta Dunării, Valahia, denumire dată țării românești de către străini, din 1550 și s-a păstrat în istoria românilor. În iarna anului 1436, Vlad Dracul, tatăl lui Vlad Țepeș, a devenit domn al țării românești și s-a stabilit la curtea domnească din Târgoviște. Vlad Drăculea, Vlad Țepeș, și-a urmat tatăl și a trăit acolo 6 ani. În 1442, din motive politice, el și fratele său mai tânăr, Radu cel Frumos, au fost ceruți ca ostatici de către sultanul, conducătorul turcilor. Vlad al III-lea, Vlad Țepeș, a fost ostatic, prizonier, închis, până în 1448, iar fratele său până în 1462. Această perioadă de captivitate a jucat un rol important în formarea și ascensiunea la putere a lui Vlad. În 1459 Țepeș refuză să mai plătească tribut, obligație în bani sau în bunuri pe care o impunea o putere cuceritoare unui popor învins și care se plătea la date fixe, bir, turcilor, 10.000 galbeni anual. Se pare că această răzvrătire s-a datorat existenței unui proiect de cruciadă împotriva otomanilor, cruciadă susținută de papă și în care regele Ungariei, Matia Corvin, ar fi urmat să joace rolul principal. În acest context politic, Vlad Țepeș încheie o alianță cu Matei Corvin, probabil la începutul lui 1460, pe care otomanii ar fi vrut să o împiedice. Vlad Țepeș își puse speranțe în ajutorul regelui Ungariei, Matei Corvin, cu care era și rudă, soția lui Vlad fiind tovar al lui Matei. Vlad încetează să plătească haraciul, birul, anual, trece Dunărea și face o incursiune cumplită prin Bulgaria. În 1462, vine însuși sultanul Mahomed II, cuceritorul Constantinopolului, ca să-l pedepsească pe Vlad și să supună iar țara românească. Vlad Țepeș ține piept singur, cu mica lui oștire, căci nu primește ajutor de la regele Matei. Îndrăznește într-o noapte să atace chiar tabăra sultanului, dar nu izbutește să-i găsească cortul ca să-l ucidă. Se retrage apoi către munte, lăsând pârjol în urma lui. Sultanul e îngrozit de spectacolul ce îi se dezvăluie în drum spre Târgoviște, o pădure de țepi în care atârnă leșurile, cadavre, turcilor prinși într-o luptă, cu un an înainte. Cronicarul turc vorbește de groaza, dar și de un fel de admirație a sultanului pentru un domn în stare de asemenea fapte. Sultanul renunță să ia cetatea de Scaun, locul unde își avea reședința domnitorul, Târgoviște, se retrage către Brăila și părăsește țara în care oastea mare piere de foame. Sultanul cu armata se retrage, dar îl lasă în țară pe fratele lui Vlad, Radu zis cel Frumos. El reușește încetul cu încetul să-i atragă de partea lui pe boierii care îl sprijineau pe Vlad Țepeș, spunându-le că politica lui Vlad e dezastruoasă pentru țară, că vecinii creștini nu ne ajută, nici ungurul, nici polonezul, nici măcar Ștefan al Moldovei IV. Având în vedere această situație, el le sugerează că ar fi mai bine să închine țara turcilor, care nu o vor transforma în pașalăce, provincie din Imperiul Otoman guvernată de un pașă, ci le vor cere doar un bir anual. Vlad Țepeș este părăsit de boieri și caută refugiu, adăpost, loc de scăpare, în Transilvania sperând în ajutorul regelui Matei, dar acesta nu-l sprijină datorită reputației proaste pe care și-a făcut-o trăgând în țeapă o mulțime de negustori psași, persoană care făcea parte din populația germană colonizată, în sec. 12-13, în unele părți ale Transilvaniei. Din această cauză regele Matei nu-i acordă ajutorul, ci îl ține captiv în cetățuile lui timp de 12 ani. Conform legendei, atunci a fost momentul în care soția lui Vlad, pentru a scăpa de temnița turcească, s-a sinucis aruncându-se de pe o creastă înaltă. Vlad a reușit să scape asediului fortăreței sale, folosind un pasaj secret prin munte. Ajutat de câțiva țărani din satul Arefu, a reușit să ajungă în Transilvania,
unde s-a întâlnit cu regele Ungariei, Matei Corvin. Însă, Matei l-a arestat și l-a întemnițat în capitala Ungariei, Visegrad. Vlad a fost recunoscut ca prinț al Valahiei pentru a treia oară în 1475, însă s-a bucurat de o perioadă foarte scurtă de domnie. A fost asasinat, omorât, la sfârșitul lunii decembrie 1476, probabil de boierii care se temeau de răzbunarea lui. Așa piere Vlad Țepeș, figură ieșită din comun, dar care, pentru că vestea cruzimilor sale s-a aflat în lumea largă, a căpătat cu vremea o imagine negativă. Prin faptele sale, domnitorul Vlad Țepeș a fost un personaj istoric ieșit din comun, de aceea pe marginea existenței sale s-au brodat multe legende, dar trebuie să facem diferența dintre faptele reale, dovedite și poveștile fictive. Cartea lui Bram Stoker, Dracula, nu se bazează în mod direct pe domnia lui Vlad Drăculea, ci este o ficțiune ce se petrece în Transilvania și Anglia secolului al XIX-lea. De pe urma succesului romanului, Transilvania este asociată personajului fictiv Dracula. Scriitorul irlandez Bram Stoker putea consulta la Royal Library din Londra câteva din acele gravuri săsești din secolul al XV-lea, ce se găseau și în colecțiile de la British Museum, în care Vlad Țepeș este descris ca un monstru, un vampir ce bea sânge de om și un mare amator de cruzimii. A avut probabil acces și la cartea Istoria Moldovei și a țării românești a lui Johann Christian von Engel, care îl descrie pe Vlad Țepeș ca un tiran sângeros, ceea ce i-a dat probabil ideea să ia prințul țării românești ca model pentru personajul său fictiv, Dracula. Nu există o legătură reală între Vlad Drăculea din istorie, 1431-1476, și mitul literar modern al vampirului care este cartea lui Bram Stoker. Acesta s-a folosit de surse folclorice, mențiuni istorice și experiențe personale pentru a realiza un personaj complex. Pe de altă parte, merită menționat faptul că defăimătorii politici principali ai lui Vlad în general și se foloseau de sensul de diavol al cuvântului drac pentru a umbri reputația voievodului. Astfel, asocierea dintre cele două sensuri ale cuvântului, dragon și diavol și porecla Drăculea ar putea să explice de ce Vlad al III-lea Țepeș a fost asociat de către Bram Stoker cu vampirismul. Un important element simbolic al Ordinului Dragonului, din care s-a inspirat Stoker pentru a-și crea personajul demonic, era îmbrăcămintea oficială a Ordinului, o capă neagră peste o haină roșie ce era purtată doar vinerea pentru a comemora patimile lui Iisus Hristos. Tot Bram Stoker a avut ideea să asocieze acestei legende europene un animal sud-american, liliacul hematofag zis vampir. În satele vecine Branului, și nu numai, exista credința în existența unor spirite malefice, numite stafi sau strigoi. Ea se referă la oameni aparent vii, la strigoi, cei care ziua aduceau o viață normală. Odată cu venirea nopții, în timp ce dormeau, spiritul le părăsea însă trupurile, pentru a bântui de la miezul nopții și până la primul cântat de cocoș somnul sătenilor, secătuindu-i de puteri.